Salut și bine v-am găsit la un episod de Call of Duty. Practic am început așa pentru că am uitat să pornesc filmarea, dar asta e. Am un following la tine. Păi tu trebuie să dai. Eu? Da, că mă controlezi și pe mine. Da, ești cu mine? Da. E bine. Hai, unde mergem? Nu știu, n-am jucat de mult. Mergem în căsările astea, nu e deja cineva, mergem la casa asta. Sau în orașul ăsta. Să zicem că e oraș. Nu prea arată orașul decât un garaj și o casă. Eu mă duc la casa asta mare să o lutez. Ok, du-te tu. Stai un pic că m-ai băgat direct aici. Asta e după garaj, gard. frate. Nu te crezi și n-are nimic. Și am găsit o armă. Eu am un AVP. Stai să-mi scot cuțitul momentan. Dacă nu știți să jucați, puteți să învățați chiar de la noi. Suntem pro. Da, eu sunt pro, arunc cu smocuri unde prind. Eu sunt pro. Practic, tu nu știu. Tu știi dacă ești pro. Bă, am... Eu știu că sunt pro. dacă e bună arma asta, uite-te. Ăsta. E bun? Unde n-ai ești? Și mai am și un AVP. Păi toate armele sunt bune, naiba. Ce AVP? Uite-te. Mi-l dai mie, te rog? Păi cum îl dau? Uite. Stai, trebuie să fie ghiuzdanul. Apuc de el. Stai, gata, am dat jos. Le-ai dat. Vezi aici și gloanțele la el? Gata, mersi. Bă, și gloanțele la asta? Sau doar 27 ai? Tu câte ai pe AVP? Dă chiar gloanțele. Pe AVP am 6. Trebuie să dai și gloanțele, bă. Și care sunt? Păi dă și... Sper că astea sunt. Uite, ai gloanțele pe jos. Ăstea vezi? Cred, nu știu. Unde mi le-ai lăsat? Nu sunt astea, astea cred că sunt alea de AVP. Nu, e de cealaltă armă. Nu știu cum arunc gloanțele. Bă, noi stăm ca să aruncăm gloanțe. Mai Ăsta bine cred dă-mi că e. AVP-ul înapoi. Gata, cred că ți le-am dat. Cred că ți le-am dat. Da. Și mie, Și dă-mi. eu, păi stai că nu știu care sunt gloanțele la AVP. Da, bravo, mă, mi-ai dat AVP-ul. Vezi că suntem în afara zonei, mi le dai mai târziu acum. Uite, le-am găsit. Unde sunt? Uite, ăsta. Unde sunt? Le-am dat pe jos. Hai că mi le-ai dat, ai dat și unele în plus, da? Hai că am găsit o mașină. Am găsit o mașină. Tu te bagi la minigun. Bă! Mi-a... Hai! A, dă damage. Cine? Hai! Hai de-i. Uite-l pe unul. Ia să-l naibii. Frate. Nu pot să le dau de mișcare. Păi da, dar trebuie să stau, dar nu pot, frate. Naibii, suntem în afara zonei. Nu ne ducem la lupul ăla. Ce lucru? Ei, las că vezi tu, stai un pic. Dă-i la el. Las că o să-ți pară rău că ai zis-o. Da, hai la el. Ce face? Dă-i. Să tragi în el, da? Păi unde e? Da, și că acum se spawnează. Tragi în el! Am rămas fără gloanțe. Sau ce-a făcut? S-a încins tureta. Bă, mâncați-și, nu te cred că s-a încins. Se poate? Trage unii după noi. Hai Dă-i jos de mașină. Nu da jos. Frate, eu n-am gloanțe la arma asta. Hai să mai lutăm o casă. Vreau Nu, să scap de stai arma asta. ca să intrăm măcar Uite în... asta, de unde-i tirul. A, băiet, aici. Bă, unde de urci, mă, mașina pe casă? În picioare, direct în gard. Chiar dacă e în gard nu contează, tot Mai e în găsim picioare. Bravo, poți să-l ții pe ăla, că eu am deja unul. Hai că eu te aștept, am găsit mașină cu 4 locuri și vină că mă omoară ăștia. Okay. Hei, hei. Bă, vină că mă omoară! Da, nu știu. Dar arma mea nu prea e bună. Stai că nu știu să sar. Ce e aici? Ia stai cum fac să reîncarc. Așa. Serinal bun. Hai repede, frate, odată. Unde ești? Eu mor, dar nu am medkit. Eu nu știu dacă am două.
Am găsit și eu niște medkituri. Care? Nu prea... A, gata. Bă, cu ce a aruncat? Nu știu. Ia stai. Stai pe loc. Stai. Stai un pic. Te-am acoperit cu smoke-ul ca să nu te omor. L-am omorât pe ăla cu ăla. Bă, mi-a dat în spate, vezi? I-am omorât eu cu echipierul. Mamă, m-a omorât pe Pe mine. mine, Eu l-am omorât pe ăla cu grenada. Ce drept am dat și cu smoke-ul în tine ca să te apăr. Ăla nu te mai vedea și după aia am dat cu grenada. Pe mine m-a luat ăla pe-n spate. În fine, să vedem cât e filmarea. Deci 5 minute. Mai băgăm un meci. Nu, lasă. Bă, tu ai Eu 2 zic să kill-uri. oprim. Mai bagă un meci. Băi, Câștigăm de data. pot să bag cumva să pun filmarea pe pauză? They play again. Nu, eu nu dau. They play again. They play again. Am dat prea târziu. They play again. N-am dat. Nici nu vreau. Ba, da, Nu vreau. ba, da, Nu vreau. ba, da. Nu vreau. Bă, Am dat exit. bă! Ce? Am băgat cu altul. Online, stai cum îți dau invite. Și cam atât a fost cu acest episod. Frate, ce le-ai arătat? Că am murit ca doi proști? Păi frate, dar mai lasă-mă și tu, e canalul meu. Plus că vreau să filmez altceva acum. Cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa!